Dacă dați un răspuns cât mai aproape de cel mai populat, câștigați testul de moldovan și eu vă dau 200 de lei pentru dumneavoastră. Și fac moldovenii în sat când se termină vinul? Se duc unul la altul ca să găsească. Nu. Fac gălăjii în familie. Nu. N-ați avut alcool și pe neamuri? Să duc să beși chiar de la... Eu am crezut de că lângă chiar bătăi. dacă l-a terminat colul. Nu, s-a terminat de pe masă, moldovanul zice că, băi, nu mai aduc, ne-am dat drum în beș. Și mănâncă moldovanul cel mai des în mărșutcă. Răsărită. E drept, ați găsit. Fără șin nu se pornește moldovanul la prășit. Fără sticluță. Cu gin. Cu gin. Drept. Dacă o are. Salată, o ar fiecare moldovan de anul nou pe masă. Olivie. E drept. Și când și aduce aminte moldovanul de pachet cu pachete, care are fiecare moldovan acasă. Când rămâne fără bani, fără... Nu. Când îi la lenă la oceri de la casă. Ah! Dar zici că da, am pachet cu pachete acasă, deși nu ne l-am luat. Uite, mie foarte mult mi-a plăcut dumneavoastră. Dumneavoastră n-ați dat toate răspunsurile corecte, dar eu oricum ați vă primesc cu 100 de lei. Dacă era să le dați 5 din 5, era să fie 200. Da, trebuie să știți, pachet cu pachete, dar eu soțul meu îi spun, cum te duci tot timpul acasă, e plină. Și mai cumpără unul. Și tu mai aduci pachete. Ia că asta e drept. Și așa e. Bine, uite, haideți că mie mi-a plăcut, dar trebuie să fiți foarte atentă. Eu am socotit că... Poftim. Nu știu, că nu la țară, mulțumesc. Da.